Bună, dragilor! Sunt Andra Mihaela și am revenit cu al doilea capitol din Forțele tale și cum să le folosești, capitol intitulat Cum guvernăm forțele pe care le deținem, carte scrisă de Christian Larsen. Vă invit la un capitol excepțional. Înainte însă de a începe, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o încă, să dați share și like la final dacă v-a plăcut și, bineînțeles, vă aștept și pe grupul privat de Facebook Îndrăznește să crezi, tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici. Să începem! Capitolul 2. Cum guvernăm forțele pe care le deținem. Ori de câte ori gândești sau oricând simți, oricând vorbești, oricând acționezi sau orice ar putea avea loc în viața ta, ideea ta supremă ar trebui să fie că ești mai presus de toate, superior tuturor și să ai controlul asupra tuturor. Pur și simplu, trebuie să luați acest teren mai înalt în toată acțiunea, gândirea și conștiința, înainte de a vă putea controla și a dirija în scopuri practice forțele pe care le dețineți. Prin urmare, ceea ce s-a spus în legătură cu eu sunt, sufletul și individualitatea ca fiind una și ca fiind la vârful existenței umane, este la fel de important ca orice ar putea fi spus în continuare în legătură cu aplicarea forțelor din om pentru a acționa într-un mod practic. Și deși această fază a subiectului poate părea oarecum abstractă, nu vom găsi nicio dificultate în a o înțelege mai în profunzime pe măsură ce aplicăm ideile evoluate. De fapt, atunci când învățăm să realizăm că noi, prin natură, ocupăm o poziție care este deasupra minții și a corpului, această parte a subiectului va fi găsită mai interesantă decât orice altceva, iar aplicarea ei mai profitabilă. Putem defini individualitatea mai pe deplin, afirmând că este omul invizibil și că tot ceea ce este invizibil în om aparține individualității sale. Individualitatea este cea care inițiază, care controlează sau dirigează. Prin urmare, pentru a controla și utiliza o forță în propriul sistem, trebuie să înțelegeți și să dezvoltați individualitatea. Individualitatea ta trebuie să fie distinctă, determinată și pozitivă. Trebuie să știi în mod constant ce ești și ce vrei și trebuie să fii constant hotărât să asiguri ceea ce îți dorești. Este individualitatea care te face diferit de toate celelalte entități organizate și este o individualitate foarte dezvoltată care îți oferă puterea de a te evidenția distinct deasupra masei, iar gradul de individualitate pe care îl deții este cel care determină în mare măsură în ce poziție te afli pentru a ocupa lumea. Ori de câte ori vezi un om care este diferit, care pare să iasă în evidență și care are ceva vital în el pe care nimeni altcineva nu pare să-l aibă, vorbim de un om a cărui individualitate este foarte dezvoltată și, de asemenea, de un om care merge pentru a-și pune amprenta în lume. Să luăm doi oameni cu putere, abilitate și eficiență egale, dar cu această diferență. În una, individualitatea este foarte dezvoltată, în timp ce în celălalt caz nu este. Știți imediat care dintre aceștia doi va ajunge pe cele mai înalte locuri din lumea realizărilor. Iar motivul este că cel care posedă individualitate trăiește deasupra minții și corpului, fiind astfel capabil să controleze și să dirigeze forțele și puterile minții și ale corpului. Omul,
Cu toate acestea, a cărui individualitate este slabă, trăiește mai mult sau mai puțin jos în minte și corp și, în loc să controleze mintea și corpul, este în mod constant influențat de tot ceea ce din exterior poate intra în conștiința lui. Ori de câte ori găsești un bărbat sau o femeie care face ceva care merită, care creează o impresie asupra rasei, care se îndreaptă către lucruri mai mari și mai bune, găsești că individualitatea este puternică, pozitivă și foarte dezvoltată. Prin urmare, este absolut necesar să acorzi cea mai bună atenție dezvoltării unei individualități puternice și pozitive dacă dorești să reușești în lume și să folosești cât mai bine forțele pe care le deții. O individualitate negativă sau slabă derivă odată cu fluxul de mediu și, de obicei, primește doar ceea ce alții aleg să dea. Dar o individualitate fermă, puternică, pozitivă, bine dezvoltată, controlează de fapt nava vieții și nava destinului său și mai devreme sau mai târziu va intra în posesia a ceea ce și-a propus inițial să asigure. O individualitate pozitivă are puterea de a pune mâna pe lucruri și de a le valorifica. Acesta este unul dintre motivele pentru care o astfel de individualitate reușește întotdeauna. Un alt motiv este că, cu cât individualitatea ta este mai dezvoltată, cu atât ești mai admirat de toți cei cu care poți intra în contact. Rasa umană iubește puterea și consideră că este un privilegiu să acorde poziții înalte celor care au putere și fiecare bărbat sau femeie a cărui individualitate este foarte dezvoltată posedă o putere, de obicei, o putere excepțională. Pentru a dezvolta individualitatea, primul lucru esențial este să-i oferi lui eu sunt poziția sa adevărată și înaltă în mintea ta. Eu sunt este chiar centrul individualității și, cu cât devii mai pe deplin conștient de eu sunt, cu atât mai multă putere care este în eu sunt, o trezești. Și trezirea acestei puteri este cea care face individualitatea pozitivă și puternică. Un alt lucru esențial este să exersezi ideea de a te simți sau de a te concepe ca ocupând atitudinea magistrală. Ori de câte ori te gândești la tine, gândește-te la tine ca fiind și trăind și, bineînțeles, acționând într-o atitudine magistrală. Apoi, în plus, fă ca fiecare dorință să fie pozitivă, fă ca fiecare sentiment să fie pozitiv și fă ca fiecare gând pozitiv și fiecare acțiune să fie a minții pozitive. Pentru a-ți face dorințele distincte și pozitive, adică să știi efectiv și pe deplin ceea ce îți dorești și apoi să continui să dorești ceea ce dorești cu toată puterea care este în tine, va tinde de asemenea să dea putere și pozitivitate individualității tale. Și motivul este că astfel de acțiuni ale minții vor tinde să plaseze într-o acțiune pozitivă, constructivă, fiecare forță care se află în sistemul tău. Cea mai valoroasă metodă este să-ți imaginezi în propria minte cea mai bună idee despre ce-ar fi neapărat o individualitate puternică și bine dezvoltată și apoi să te gândești la tine și să te gândești la tine că acea dorință devine din ce în ce mai asemănătoare cu acea imagine. În această privință, este bine să ne amintim că
creștem treptat în asemănarea cu ceea ce ne gândim cel mai mult. Prin urmare, dacă ai o idee foarte clară despre o individualitate foarte dezvoltată și te gândești foarte mult la acea individualitate cu o dorință puternică și pozitivă de a dezvolta o astfel de individualitate, te vei îndrepta treptat și sigur către acel ideal înalt. O altă metodă valoroasă este să recunoaștem în mod conștient ceea ce poate fi numit omul mai mare din interior. Puțini oameni se gândesc la acest om mai mare care se află în ei, dar nu ne putem permite să neglijăm această entitate interioară pentru o clipă. Acest om mai mare nu este ceva separat și distinct de noi înșine. Este pur și simplu suma totală a puterilor și posibilităților mai mari care se află în noi. Ar trebui să le recunoaștem, să ne gândim mult la ele și să dorim cu toată puterea inimii, minții și sufletului să stârnim și să exprimăm din ce în ce mai multe dintre aceste puteri interioare. Astfel, vom descoperi că omul interior, individualitatea noastră reală, va deveni mai puternic și mai activ, iar puterea noastră de a ne aplica posibilitățile mai mari va crește în consecință. Valoarea individualității este atât de mare încât nu poate fi supraestimată. Prin urmare, fiecare metodă cunoscută care va dezvolta individualitatea trebuie aplicată cu fidelitate, temeinic și constant. De fapt, niciun alt lucru pe care îl putem face nu va aduce profituri mai mari. Personalitatea este omul vizibil. Tot ceea ce este vizibil în entitatea umană aparține personalității, dar este mai mult decât trupul. A spune că cineva are o personalitate bună poate și nu înseamnă că acea personalitate este frumoasă în sensul obișnuit al termenului. S-ar putea să nu existe frumusețe fizică și totuși personalitatea ar putea fi foarte dezvoltată. S-ar putea să nu fie nimic izbitor la o astfel de personalitate și totuși ar exista ceva extrem de atractiv, ceva de admirat foarte mult. Pe de altă parte, atunci când personalitatea nu este bine dezvoltată, în omul vizibil nu există nimic din ce poți vedea, în afară de lutul uman obișnuit. Tot ceea ce există într-o astfel de personalitate este grosier și chiar grosier. Dar nu există nicio scuză pentru ca vreo personalitate să fie brută, nerafinată sau nedezvoltată. Nu există o singură personalitate care să nu poată fi atât de rafinată și perfecționată încât să devină izbitor de atractivă și există o mulțime de motive pentru care ar trebui căutată o astfel de dezvoltare. Cel mai important motiv este că toate forțele omului acționează prin personalitate, iar cu cât personalitatea este mai fină, cu atât putem direcționa și exprima mai ușor forțele pe care le deținem. Când personalitatea este grosolană, ne este greu să aplicăm în viața practică elementele mai fine care se află în noi și aici găsim un motiv pentru care talentul sau abilitățile nu reușesc atât de des să fie cele mai bune. În astfel de cazuri, personalitatea a fost neglijată și nu este un instrument potrivit prin care lucrurile mai fine și cele mai mari să poată găsi expresie. Personalitatea este legată de individ, așa cum pianul este de muzician. Dacă pianul este dezacordat, muzicianul va eșua, indiferent cât de muzician ar fi. Și, de asemenea, dacă pianul sau instrumentul sunt brute în construcție, cea mai bună muzică nu poate fi exprimată prin el ca un canal. Pentru dezvoltarea personalității, principalul lucru esențial este să înveți cum să transmuți toate energiile creative care sunt generate în sistemul uman, subiect căruia îi se va acorda o atenție temeinică într-un alt capitol.
Când procedăm la aplicarea forțelor din noi, găsim 3 câmpuri de acțiune. Primul este câmpul conștient, câmpul în care mintea acționează atunci când suntem treji. Al doilea câmp este subconștientul, acel câmp în care mintea acționează atunci când trece sub conștiință. Este și domeniul în care acționăm când dormim. Termenul adormire este prin urmare literalmente adevărat, deoarece atunci când ne culcăm, ego-ul coboară, ca să spunem așa, într-o altă lume. O lume atât de vastă, încât doar părți din ea au fost explorate până acum. Al treilea câmp este supraconștientul, câmpul în care mintea acționează atunci când atinge tărâmul superior și tocmai atunci când acționăm în acest câmp, dobândim putere reală și inspirație reală. De fapt, atunci când atingem supraconștientul, ne simțim frecvent ca și cum am devenit mai mult decât un simplu om. A ști cum să acționezi în câmpul supraconștient este deci foarte important, chiar dacă ideea poate părea la prima vedere vagă și oarecum mistică. Suntem totuși în permanentă legătură cu supraconștientul, fie că știm sau nu. Intrăm frecvent în supraconștient atunci când ascultăm muzică inspirată, când citim o carte care atinge intelectul mai fin, când ascultăm pe cineva care vorbește din ceea ce se poate numi tronul interior al autorității, când asistăm la o scenă care mișcă sufletul în natură. De asemenea, atingem supraconștientul atunci când suntem purtați de o ambiție extraordinară și aici găsim valoare practică într-o mare măsură. Când oamenii cu o ambiție uriașă sunt duși, ca să spunem așa, de puterea acelei ambiții, ei ajung aproape invariabil la o stare de spirit mai înaltă și mai fină, o stare în care nu numai că simt mai multă putere și hotărâre decât au simțit vreodată înainte, dar o stare în care mintea devine atât de extrem de activă, încât capătă aproape invariabil strălucirea necesară pentru a elabora acele planuri sau idei care sunt necesare pentru ca ambiția să poată fi realizată. Se poate demonstra cu ușurință că avem cele mai bune idei din acest tărâm înalt și este un fapt bine cunoscut că nimeni nu realizează vreodată lucruri mărețe sau minunate în lume fără să atingă frecvent această stare de inspirație sublimă. Când antrenăm mintea să atingă supraconștientul la intervale frecvente, găsim întotdeauna ideile pe care ni le dorim. Întotdeauna reușim să oferim căile și mijloacele necesare, indiferent care ar fi dificultățile, descoperim invariabil ceva prin care putem depăși și cuceri complet. Ori de câte ori te găsești în ceea ce se poate numi o poziție dificilă, continuă imediat să-ți lucrezi mintea în atitudini din ce în ce mai înalte, până când atingi supraconștientul, iar când atingi acea stare înaltă, vei primi în curând ideile sau metodele de care ai nevoie. Dar aceasta nu este singura valoare legată de supraconștient. Cele mai înalte forțe din om sunt cele mai puternice, dar nu putem folosi acele forțe superioare fără a acționa prin câmpul supraconștient. Prin urmare, dacă vrei să înțelegi și să aplici toate forțele pe care le deții, trebuie să antrenezi mintea să acționeze atât prin supraconștient, cât și prin conștient și subconștient. Cu toate acestea, nu trebuie să ne permitem să trăim exclusiv în această stare înaltă. Deși este sursa forțelor superioare din om, acele forțe care sunt indispensabile pentru realizarea lucrurilor mari și importante, cu toate acestea, aceste forțe nu pot fi aplicate decât dacă sunt aduse la pământ, ca să spunem așa, și unite cu acțiunea practică. Cel care trăiește exclusiv în supraconștient va visa vise minunate, dar dacă nu va uni forțele supraconștient
conecte cu acțiunea practică, el nu va face altceva decât să viseze, iar acele vise nu se vor împlini. Atunci când combinăm acțiunea mentală în conștient, subconștient și supraconștient, obținem rezultatele pe care ni le dorim. Pe scurt, utilizarea deplină a tuturor forțelor în minte prin toate canalele de exprimare este cea care duce la cea mai înaltă realizare și la cele mai mari realizări. Când procedăm la aplicarea practică a anumitei forțe, nu vom găsi necesar să facem ca forța să acționeze prin ceea ce se poate numi câmp psihologic, iar motivul este că câmpul psihologic din om este câmpul real de acțiune. Este câmpul prin care curg curenții subterani și înțelegem cu toții că acești curenți subterani sunt cei care determină nu numai direcția acțiunii, ci și rezultatele care urmează acțiunii. Această idee este bine ilustrată în următoarele rânduri. Paie pe suprafață curg, cel care ar căuta perle trebuie să se scufunde mai jos. Termenul dedesubt, așa cum este aplicat vieții și conștiinței omului, este sinonim cu câmpul psihologic sau câmpul curentelor subterane. Mințile obișnuite trec peste suprafață. Mințile mari sună invariabil aceste adâncimi mai profunde și acționează în și prin câmpul psihologic. Mințile lor se scufundă dedesubt în vastitatea bogată a ceea ce se poate numi minele de aur ale minții și câmpurile de diamante ale sufletului. Când intrăm în câmpul psihologic al oricărei forțe, ceea ce înseamnă pur și simplu câmpul interior și mai fin de acțiune al acelei forțe, acționăm prin curenții subterani și, prin urmare, procedăm la controlul acelor curenți. În domeniul curenților subterani găsim atât originea cât și acțiunea cauzei, fie ele fizice, fie psihice. Acești curenți, atunci când acționăm în mod inteligent, îndepărtează ceea ce nu ne dorim și produc acele schimbări pe care le dorim. Ele produc invariabil efecte atât fizice cât și psihice în funcție de acțiunea pe care le dăm, iar toate aceste lucruri care țin de personalitate vor răspunde doar la acțiunile acelor curenți, adică nu poți produce niciun efect în nicio parte a minții sau a corpului decât dacă mai întâi direcționezi curenții subterani ai sistemului pentru a produce acele efecte. Prin urmare, este absolut necesar să acționăm prin curenții subterani, indiferent de ce am dorit să facem sau de ce forțe am dorit să controlăm, să dirijăm sau să aplicăm, și acționăm asupra acelor curenți subterani numai atunci când intrăm în câmpul psihologic. În același mod, putem să luăm în considerare toate lucrurile în viața practică de zi cu zi numai atunci când înțelegem psihologia acelor lucruri. Motivul este că atunci când înțelegem psihologia a ceva, înțelegem puterea care se află în spatele aceluiași lucru și care îl controlează și îi dă o acțiune definită. În consecință, atunci când înțelegem psihologia a ceva în propriul nostru câmp de acțiune sau în propriul nostru mediu, vom ști cum să ne ocupăm de asta pentru a asigura orice rezultat are puterea de a produce acel anumit lucru. Dar această lege este deosebit de importantă în tratarea forțelor din interiorul nostru, indiferent dacă acele forțe acționează prin minte sau prin oricare dintre facultăți, prin personalitate sau prin câmpurile conștiente, subconștiente sau supraconștiente. Pe scurt, orice am face în încercarea de a controla și dirija puterile pe care le deținem, trebuie să intrăm în viața mai profundă
a acelor puteri, astfel încât să putem obține controlul deplin asupra curenților subterani. Modul în care acești curenți subterani curg determină rezultatele și, deoarece putem direcționa acești curenți în orice mod pe care îl dorim, concluzionăm în mod natural că putem obține orice rezultate ne dorim. Omul trăiește pentru a merge înainte. A merge înainte înseamnă a trăi mai mult. A trăi mai mult înseamnă a fi mai mult și a face mai mult. Și a fi și a face care constituie calea spre fericire. Cu cât ești mai mult și cu cât faci mai mult, cu atât viața ta este mai bogată și, bineînțeles, cu atât bucuria ta este mai mare. Dar a fi și a face trebuie să trăiască împreună ca una. A încerca să fii mult și să nu încerci să faci mult înseamnă a vedea viața ca pe una sterilă. A încerca să faci mult și să nu încerci să fii mult înseamnă a găsi viața ca pe o povară prea grea și prea obositoare pentru a fi suportată. Ființa a ceea ce înseamnă mult dă inspirația necesară și puterea necesară pentru a face mult. A face mult dă expresia necesară ființei multor lucruri și este apariția ființei prin actul de a face care produce fericirea, care este fericire. A fi mult dă capacitatea de a face mult. A face mult dă expresie celor mai bogați și mai buni care se află în noi. Și cu cât creștem mai mult bogăția a ceea ce este în noi, cu atât ne creștem mai mult fericirea, cu condiția să creștem în aceeași proporție expresia acelei bogății mai mari. Primul lucru esențial este asigurat de ființa multului, al doilea, prin a face mult, iar secretul ambelor poate fi găsit de cel care trăiește pentru a merge înainte. Dragilor, acesta a fost al doilea capitol din Forțele tale și cum să le folosești, carte scrisă de Christian Larsen. Sper să vă fie de folos. Capitolul se intitulează Cum guvernăm forțele pe care le deținem și dacă aveți întrebări, nelămuriri, nedumeriri, le aștept în rubrica de comentarii și, bineînțeles, dragilor, până la următorul filmuleț, să avem cu toții pace în suflet.